Bună seara, stimați invitați! Eu mă numesc Mii de scuze. Eu am servit aperitiv, vă spun sincer, am tras o fugă puțin mai repede. Dați-mi voie să felicit acești doi miri deosebiți, Aurel și Lenuța, să trăiască la mulți ani. Casă de piatră. Îmi cer scuze, am sărit peste tatăl nostru, luând în considerare că l-am auzit la biserică. Dumnezeu să ne dea multă sănătate tuturor. Stimați invitați, îl avem pe domnul Vali, aici operator de filmare, scumpa lui soție, să trăiască la mulți ani. Eu Bugi mă numesc, vom avea o mega petrecere în această seară. Pentru dedicații și petreceri muzicale, vă aștept aici la pupitrul de mic și au emoții mai mult ca și miri. Casă de piatră pentru Aurel și Renuța să trăiască la mulți ani. Vă doresc poftă bună. Puțin mai târziu o să invit și pe ei în ritmul dansului. Csak a leszerelő kis könyveben vágom. Jobb szememről a bal szememre vágom. Csak a leszerelő kis könyveben vágom. Manelele, de aia, mare atenție, o să ridic următoarea piesă doar pentru ei. Și să-i cântărea sufletul dulce amar. Pe uliți, pe război, descult să-i cânt și ușor. Dar noapte de foc să-ți poarte nor, iubitul la nunta de flori. Rugăm invitații să se ridice de la mese și să intre în trenulețul nostru. Vă spun sincer, s-a furat mireasa, în sfârșit! În această seară s-a furat mireasa aici la satul mare, la Magnolia. Dar avem una mai frumoasă. Nu știu cât e frumoasă, pentru mine e frumoasă cel puțin. Toate fetele sunt frumoase din partea mea. Haideți că începem o piesă. Petrecerea continuă, nu vă faceți probleme. Chiar și fără mireasă, vin eu aici. Verișor de Adere, împreună cu familia. Ăștia nu-i mai cunosc. Ăștia nu-i mai cunosc. Ăștia nu-i mai cunosc. Văd aceste fete aici, aceste fete deosebite, că nu stau, au tot făcut așa, tot așa. Haideți să vedem, vom schimba puțin ritmul melodic. Bugi mă numesc, vă doresc distracție plăcută prin activități și vă invit la dans, la început din Latino.
un pughe